Noi stăm împreună în jurul Cuvântului lui Dumnezeu și îl studiem, luăm câte o carte din Scriptură și o studiem. În seara aceasta, tot în jurul Cuvântului lui Dumnezeu vom fi, dar într-o altă formă. După cum vedeți pe ecran, suntem într-o seară de apologetică și avem invitați deosebiți în mijlocul nostru, doi în mod fizic prezenți cu noi, dar în același timp, pe undele internetului din Statele Unite ale Americii va veni un alt invitat. Înainte însă de a introduce, după cum deja cred că suntem obișnuiți, avem posibilitatea să punem întrebări. Și seara aceasta chiar așa se dorește, să fie o seară în care punem întrebări și să încercăm împreună să găsim răspunsuri. Cum putem proceda? Aici vedeți sus în dreapta două modalități de a pune întrebări. Prima pe site, pe internet www.sli.do și acolo puteți accesa evenimentul din seara aceasta prin codul Betania. Da? Suntem obișnuiți, deja avem un an de zile când lună de lună intrăm pe astfel de modalități de comunicare sau direct pe telefonul afișat pe ecran puteți pune întrebări. Lucrul acesta se va face pe măsură ce vom fi expuși la anumite adevăruri din Sfânta Scriptură, adevăruri apologetice. Dar ca să nu mai pierdem vremea, pentru că deja avem un invitat pe internet, pe calea undelor ne așteaptă să-l vedem, aș vrea să introduc pe cei care sunt aici prezenți cu noi, Dr. Caius Obeada, de la Apologet Baptist și conducătorul Institutului de Apologetică Vox Dei și Dr. Dan Tomuleț, e cumva de al casei, întrucât fratele Nicu Tomuleț, care a fost membru în Biserica Betania, a fost chemat în veșnicie, am înțeles că este unchiul dânsului, așa că cumva sunteți de aici, de acasă, din Sibiu. Dumnezeu să vă binecuvinteze, îl invităm pe Dr. Caius Obeada să spună câteva cuvinte de introducere. Pentru că timpul este scurt pentru mine, dar vreau să dau posibilitatea doctorului J.P. Moreland. Am să spun câteva cuvinte despre el, cine este, după care îl vom introduce din America, o să ne vorbească cu noi. Doctorul J.P. Moreland este unul dintre primii 50 filozofi ai lumii. Este un filozof și este creștin. Este unul de al nostru. El este un teolog, este un apologet, este un profesor la Universitatea din Talbot, Biola University în California. A scris peste 30 de cărți, a fost în multe universități, a avut debates, a avut dezbateri în peste 175 de întruniri ale tineretului universitar. Dânsul este o personalitate în America și mai ales în apărarea credinței. Și în seara aceasta va vorbi despre existența lui Dumnezeu. Dr. Moreland, welcome to Romania. Can you see me? Can you hear me? I bring you greetings from your brothers and sisters in Los Angeles. Thank you. You're welcome. Dr. Moreland a avut o operație recentă și este în recovery. Și cu toate acestea a venit în seara aceasta și a timp să vorbească cu noi și să împărtășească cu noi despre existența lui Dumnezeu. Poți să traduci? Da. Go ahead. Dr. Moreland, for being able to come and share the thoughts that you have for us, even though you are in a period of recovery. We do appreciate that you took this time apart for us, to be a blessing for our brothers and sisters from Romania, and we're looking forward to hearing what you have to say from now on. Thank you so much. It's my privilege. Este privilegiul meu și vă mulțumesc. We are discovering in the United States În Statele Unite ale Americii descoperim că that we are losing our high school and college students who are abandoning Christianity. Că începem să pierdem tinerii, atât studenții cât și elevii, din creștinism. Încep să pierdem din tabăra creștină. A major study was conducted to discern why this was happening. Și ca atare s-a desfășurat un studiu amplu ca să aflăm răspunsul la întrebarea de ce părăsesc tinerii creștinismul.
The results of this study are important for your own family and your own church. Rezultatele descoperite în urma acestui studiu sunt importante atât pentru familiile dumneavoastră, cât și pentru biserica dumneavoastră. What was discovered is that we are not teaching why we believe what we believe. We are only teaching what to believe. S-a descoperit că i-am pierdut pe tineri și pentru că le spunem doar ce să creadă, dar nu le spunem și de ce să creadă ceea ce credem. As our young people grow up, they confront a secular world and they don't know how to respond to the questions and criticisms they get. Și pe măsură ce tinerii noștri cresc, ei pășesc într-o lume secularizată și nu au răspunsuri la întrebările cu care se confruntă legat de credința lor. That's why a ministry like this one is of vital importance to the future of the church in Romania. De aceea, o astfel de lucrare precum aceasta o consider vitală pentru lucrarea creștină din România. 1 Peter 3:15 tells us that we are to be prepared to give a reason for the hope that we have when people ask us why we believe. În 1 Petru 3:15 găsim scris că noi trebuie totdeauna să fim gata să răspundem oricui ne cere socoteală de nădejdea care este în noi. It is not enough just to read the Bible. Nu este suficient doar să citești Biblia, We also need to learn some basic evidences that support what the Bible teaches. avem nevoie să fim familiarizați cu elemente care ne arată validitatea Scripturilor și ne arată ce spune Biblia. My topic today is to give you a brief case for why we should believe that God exists. În seara aceasta, mesajul care îmi stă înainte este unul scurt și are de-a face cu întrebarea ce evidențe avem ca să credem că există Dumnezeu. I will give you 3 reasons why I believe in God. O să vă ofer 3 răspunsuri prin care eu cred în Dumnezeu, care mă determină să cred în Dumnezeu. None of these reasons depends on faith. Și o să spun că niciunul dintre acestea nu cere sau presupune credință. The Bible teaches us that we know that God exists without faith at all, but from the creation of the world. Biblia ne spune că putem să avem încredere că Dumnezeu există, uitându-ne la lumea înconjurătoare ca evidență. Faith is important when it comes to having a personal relationship with God by accepting the gospel. Credința este importantă ca să ai o relație personală cu Dumnezeu, acceptând Evanghelia. But that is not a blind faith. It is a faith that is based on good reasons for why we believe. Dar nu este o credință oarbă, ci este o credință bazată pe argumente solide. So what are the 3 reasons for God's existence? There are many others, but what are the 3 I will give you? Sunt multe alte motive pentru care putem crede în Dumnezeu, eu o să mă rezum la 3 dintre acestea. The first argument is from the beginning of the universe. Primul argument are de a face cu începuturile Universului. It is now accepted in the scientific and academic community that the universe began to exist at some finite time in the past. Este deja asumat de către mediul academic că Universul a avut un moment de început undeva în trecut. This acceptance that the universe has not always been here, but that it came into existence in the finite past, is based on
different pieces of evidence. Faptul că Universul a avut un început într-un moment finit în trecut, un moment care deja este considerat acceptat de către mediul academic, se bazează pe câteva evidențe. The first is from the second law of thermodynamics. Prima evidență este cauzată de cea de-a doua lege a termodinamicii. That sounds like a very complex idea, but it's actually quite simple. Pare ceva foarte complicat, dar în esență e ceva simplu. The second law tells us this. Cea de-a doua lege a termodinamicii ne spune următorul lucru. The universe is using up its useful energy. Universul în care trăim epuizează din energia utilizată. As time goes on, it is burning its fuel and it can no longer recover that fuel. So it is using it up. Pe măsură ce timpul trece, începe să consume din această energie care nu mai poate să existe. Time magazine in the United States featured an article on this problem. Revista Times din Statele Unite vorbea pe această temă. The article said that a day will come when there will be no light, there will be no heat, and there will be no motion in the universe. Și în acel articol se spunea că va exista o zi în care în universul nostru nu va mai exista lumină, căldură sau mișcare. This is because the second law tells us that the physical processes that are generating light, heat, and motion are using up energy that can never be recovered. Asta se datorează faptului că cea de-a doua lege ne spune că universul nostru folosește procese fizice care consumă energie, lumină și căldură într-o măsură în care nu mai poate fi câștigată înapoi. If the universe had no beginning and it has always been here, it would have already used up all of its useful energy and there would be no light, heat, or motion anywhere. Dacă universul nostru ar fi existat dintotdeauna, până acum, la ora actuală, n-am mai fi avut lumină, energie și mișcare, pentru că toate acestea deja trebuiau să se epuizeze. Since the universe is using up its fuel, and since it hasn't used it all up yet, it follows that the past could only be finite and there was a beginning. Din moment ce există încă lumină, materie și mișcare, înseamnă că lucrurile acestea ne duc spre un univers care a avut un moment clar definit de început, finit. Let me give you an example. Vreau să vă ofer un exemplu. Suppose I had an automobile and I filled it. Okay, go on, please. And I filled it with gasoline and I welded the gas tank closed. Să spunem că am o mașină și în mașina aceasta am pus benzină și la un moment dat am umplut mașina, am închis capacul rezervorului. We have a full tank of gasoline, but no more gasoline can be added any longer. Am umplut mașina, rezervorul mașinii, am strâns capacul, e plin rezervorul, dar nu mai pot pune înăuntru benzină. Suppose also that at that moment we turned the car on and let it idle. Să spunem că pornesc mașina și dau drumul motorului să funcționeze. Suppose a little bit later you went up to the car and you found that it was still turned on and using gasoline. Și la un moment dat te reîntorci la mașină, motorul care merge
și te uiți și încă este acolo benzina în mașină. You know that the car was filled up and closed so no more gasoline could be put in when the ignition was turned on. În momentul când ai dat drumul, ai rotit cheia, știi că ai avut rezervorul plin, dar nimeni n-a mai pus înăuntru benzină. If you saw the car that was still running and using gasoline, what could you conclude? Dacă ai vedea că mașina merge și ar folosi benzina, la ce concluzie ai ajunge? You would know, for example, that the car had not been using fuel for 50 years. Ai putea spune că mașina aceea n-a folosit benzina timp de 50 de ani. Because had the car been turned on 50 years ago, it would have long ago used up all of its fuel and would no longer be running. Pentru că dacă ai fi dat drumul la mașină în urmă cu 50 de ani, îți dai seama că până atunci, până în momentul de față, tu ai fi rămas fără benzină, dacă ea ar fi mers singură. In fact, if you found that the car was still running, you would know that it had its fuel put in no longer than, say, 2 days ago. Dar dacă ai vedea mașina că merge, ai ajunge la concluzia că, cu siguranță, ai pus în mașină benzină acum 2 zile sau nu mai mult de 2 zile. Altfel, s-ar fi epuizat benzina. One thing would be a certainty, that is that the car could not have been using its fuel throughout a beginningless, infinite past. Un lucru e sigur, că mașina aceasta n-ar fi putut folosi benzina la infinit, să fi mers de infinit, să nu există un moment de început. We would know that not long ago, gasoline had been put into the car, sealed off, and it had been using up that fuel for a few days. Am ști dacă mașina merge că înăuntru ei a fost pusă benzină și de 2-3 zile, câteva zile, a fost umplut rezervorul de benzină. The universe is like that automobile. Universul se aseamănă cu mașina de care vă spuneam. It is using up its fuel in the form of generating light, heat, and motion. În același fel, universul, pentru a genera lumină și mișcare, folosește energia și ea se consumă. Someday it will run out of fuel just like that car. Și într-o zi își va epuiza energia asemenea mașinii care ar merge cu benzină de care vă spuneam. Has that happened yet? Dar am ajuns la acea zi astăzi? S-a întâmplat? Clearly no. There is light, motion, and heat all throughout the universe. În mod clar, nu, pentru că în întreg cuprinsul universului găsești lumină, mișcare și căldură. It follows that the universe began to exist at some point in the past when all of this useful fuel was created and infused into this newly existing universe. Asta înseamnă că toată energia aceasta a avut un moment de început la începutul universului, care mai apoi poate să fie folosită până astăzi. This shows beyond any reasonable doubt that the universe has not been here forever. Și fără doar și poate, este un argument foarte clar că universul n-a existat dintotdeauna. The universe began to exist. It only has a finite past. Universul a început să existe și are un început finit. But now a problem arises. Dar acum apare o problemă. Nothing can come into existence out of pure nothingness without any cause. Nimic nu poate apărea în ființă fără o cauză. Nimicul nu poate produce ceva.
Something outside of the universe had to cause the universe to come into existence. Ceva în afara universului a trebuit să facă ca universul să apară. What kind of being was it that caused our universe to come into existence at some finite time in the past? Ce fel de ființă trebuie să fi fost cea care a cauzat universul să apară într-un trecut îndepărtat, finit? Whatever this being was, it didn't need the universe for it to exist. Orice ființă ar fi fost, n-ar fi avut nevoie de univers ca să existe. Because it created the universe didn't create it. Pentru că acea ființă a creat universul și nu universul a creat ființa respectivă. Such a being had to be timeless, spaceless, and immaterial, not made of matter. O astfel de ființă trebuie să fi fost în afara timpului, în afara spațiului și imaterială. Because it created space, time, and matter, it did not have to have those things to exist. Pentru că acea ființă a creat timpul, spațiul și materia și, cu alte cuvinte, trebuia să fie în afara lor. It was also supernatural because it did not need to conform to the laws of nature. În același timp vorbim despre o apariție supranaturală pentru că a depășit legile. That's because it created the laws of nature. Pentru că acea ființă a creat legile naturii. Finally, this being had to be a person that possessed freedom of the will. În ultimul rând, acea ființă trebuia să fie una înzestrată cu liber arbitru, să poată hotărâ ceva. If it didn't have free will, then it would have been determined to cause the universe by something prior to it. Dacă n-ar fi avut libertate, liber arbitru, libertate de a crea, înseamnă că acea ființă a fost determinată de altceva sau altcineva să facă universul. But then that factor that caused this being to create the universe would itself need something to cause it that was prior to it. Dar acea persoană sau acea forță care a determinat creatorul să formeze universul, la rândul ei ar fi avut nevoie de altă persoană sau altă forță să determine crearea. Only a free agent is capable of producing an effect without anything causing it to do so. That's what it means for it to be free. Doar un agent cu liber arbitru, cu libertate de a alege, nu se supune determinării cineva să-l forțeze să facă lucrul acela. The best explanation for the origin of the universe, then, is it was brought into existence by a timeless, spaceless, immaterial, supernatural person, and that is God. Astfel, cea mai bună explicație pentru existența Universului este că acesta a fost adus în ființă de cineva în afara timpului, în afara spațiului, în afara materiei, în mod supranatural și înzestrat cu liber arbitru, și această ființă noi o numim Dumnezeu. That's the first argument from the beginning of the universe. Acesta este primul argument în ce privește începutul Universului. The second argument is from the fine-tuning of the universe. Al doilea argument are de a face cu reglajul fin care se găsește în universul acesta. Scientists have discovered somewhere around 100 constants of nature. Oamenii de știință au descoperit în jurul nostru că sunt undeva la 100 de constante în univers. What is a constant of nature? Ce înseamnă o constantă a naturii? It is something scientists have discovered for which there is no further scientific explanation.
Este ceva ce au descoperit oamenii de știință și legat de acel lucru, ei au ajuns la concluzia că nu este nimic în spatele acelui lucru. Nothing physical causes a constant of nature to be what it is. Nimic fizic nu cauzează natura să existe în felul în care există acum. Example, Vă dau exemple. the specific charge on an electron. Încărcătura electronului specifică este un astfel de exemplu. Or the rest mass of a proton. Sau masa protonului. The value of the force in the nucleus of an atom. Sau valoarea forței din atom. The value of the strength of gravity in the universe. Sau valoarea puterii forței gravitației din univers. And the rate of acceleration as the universe expands. Sau rata de extindere cu care se dezvoltă universul. These and 100 more of them have been measured to 7 or 8 decimal points. Decimal points? Decimale. Aceste constante au fost măsurate până la zecimale. 10 mai departe, numere, da? Zecimale. We know very, very precisely the values of these 100 constants, like the mass of a proton and the charge of an electron. We know those Și values. cunoaștem cu exactitate valoarea acestor constante, cum ar fi încărcătura protonului și celelalte expuse până acum. Now, here is a discovery that have caused a number of atheists to convert to belief in God. Și acum urmează să vă spun acea descoperire care a determinat pe anumiți atei să recunoască existența lui Dumnezeu. What scientists discovered was this. Ce au descoperit oamenii de știință este următorul lucru. If any one of these 100 constants of nature Dacă were, una din aceste constante ale naturii de care vă ziceam were slightly stronger or weaker on the order of a billionth of a percentage point, dacă una din aceste constante ale naturii ar fi mai mică sau mai mare decât 1 la puterea până la 1.000.000 câteodată, there could be no living things at all in the universe. nu ar exista posibilitatea ființelor vii pe universul acesta. All 100 of these constants of nature are set at a value that is so precise that if any one of them were a billionth of a percentage point larger or smaller, no living thing could exist. Toate aceste constante sunt atât de exacte, precise, încât dacă una dintre ele ar diferi cu 1 la procentul și ridicați la dumneavoastră puterea mare, milion sau așa ceva, viața pe pământ nu ar fi posibilă. As one scientist said, it looks like the dice were rigged before the world was created so that living things could exist. E ca și cum un om de știință ar spune, zarurile au căzut atât de potrivit ca să poată exista viața pe pământ. Of course, rigged dice requires a rigger. Acum, când arunci zarurile, presupune o rigoare. Some person who knew that this person was going to create life set up these 100 constants of nature on a fine razor's edge so that life could flourish in that universe. E ca și cum ai pune universul acesta cu toate constantele lui pe marginea unei lame de barberit atât de subțire, este posibilitatea ca universul acesta să rămână în viață și cu toate acestea rămâne din cauza acestor constante.
The best explanation for these 100 constants of nature being precisely what is needed for life to appear is that there is a God who fine-tuned the universe. Cea mai bună explicație pentru care există toate aceste constante și nu sunt schimbate, deci reglajul acesta fiind, care nu ține de șansă, toate aceste lucruri mă duc la credința în existența unui Dumnezeu. That is the second argument from fine-tuning of the universe. Cel de-al doilea argument care vizează constantele fine sau reglajul fiind, legile exacte, mă conduc la cunoștința existenței unui Dumnezeu. The third argument comes from the existence of an objective moral law. Al treilea argument vine de la existența moralității obiective. Everyone knows that there is an absolute objective moral law that we did not invent. Toți știm că există o lege morală absolută pe care nu noi am inventat-o. We discovered these moral laws just like we discovered mathematical laws. We did not evolve to believe them, or we didn't create them ourselves. They are part of the universe. Noi nu am creat sau nu am evoluat să le cunoaștem, să cunoaștem moralitatea, ci doar am descoperit așa cum am descoperit și legile matematicii. Moralitatea exista în univers. And all honest-minded people know that there is an objective moral law out there. Și orice om onest știe că există o lege morală absolută undeva. Here's an example. Și vă dau un exemplu. In the Nuremberg trials, the Nazi war criminals defended themselves on the basis of moral relativism. În timpul procesului de la Nuremberg, naziștii au încercat să se apere vorbind despre moralitatea subiectivă sau preferențială. The war criminals said, there is no objective moral law. Moral law is a creation of a society. Și naziștii au spus, nu există bine absolut sau moralitate absolută, pentru că în cele din urmă moralitatea este produsul societății. What is accepted in Germany doesn't need to be accepted in England or the United States because it's all relative. Și ei spuneau, ceea ce e permis în Germania, poate nu e permis în America sau în alte locuri, întrucât binele sau moralitatea depinde de locuri, e subiectivă. So you cannot judge us for what we did in Germany. Așa că, spuneau ei, nu ne poți critica sau condamna pentru ce am făcut în Germania. At that point, the judge made the following statement. Și în momentul respectiv, judecătorul a afirmat următoarele. You are forgetting one thing, he said. El a spus, uitați un adevăr. There is a law above the law. Există o lege deasupra legilor. What did he mean? La ce se referea? Above culturally invented laws in Germany and so on, there Deasupra is legilor inventate sau făcute în Germania sau în alte locuri există there is an objective moral law that is absolute truth, and we use it to judge the Germans. Există o lege deasupra legilor omenești care este absolută și ne permite legea aceasta să judecăm ce s-a întâmplat în Germania nazistă. The problem is, where did that moral law come from? Dar mergem mai departe cu întrebarea, dar de unde vine legea asta morală, care e deasupra tuturor legilor? It surely did not come from the laws of physics and chemistry. Cu siguranță legea morală n-a venit din legea chimiei sau legea naturală. It could not have come from evolution. Sau nu a putut să fie rezultatul evoluției. Why? De ce? Because science can only describe what is the case. It cannot tell us what ought to be the case.
Pentru că știința ne spune cum stau lucrurile, dar știința nu răspunde la problema morală de ce ar trebui să fie lucrurile într-un fel sau în altul. Thus, the existence of an objective moral ought or law is beyond the scope of scientific theory. Astfel, existența legii moralității depășește sfera științei. But we all know laws come from lawgivers. Dar cu toții știm că legea este dată de un legiuitor. If there is an objective moral absolute law, the best explanation is that it came from a divine lawgiver. Dacă există o lege a moralității absolute, cea mai bună explicație este că legiuitorul sau dătătorul legii este unul absolut și anume Dumnezeu. The existence of a good God who created the moral law explains part of the problem of evil. Existența unui Dumnezeu bun care a creat moralitatea sau dat legi cu privire la moralitate poate să ne ajute să explicăm și problematica suferinței și a răului. Can you have a defective carburetor in your car? Să spunem că în mașina ta ai un carburator defect. Can you have a bad television that doesn't work well? Sau poate un televizor care nu funcționează bine. Well, of course you can. Cu siguranță poți să te întâlnești cu astfel de situații. When we say the television is a bad television, Când what are spunem we că saying? televizorul e rău, sorry, go We are on. can I go on? Please. We are saying it isn't working the way it's supposed to work. Când spunem că televizorul nu funcționează, nu merge sau e defect, practic afirmăm că televizorul nu funcționează cum ar trebui să funcționeze. It's bad, it's broken, it's not working the way it's supposed to. E stricat, e defect, nu funcționează după felul în care ar trebui să funcționeze. But what does it mean to say it's not working the way it's supposed to? Dar când punem întrebarea aceasta, nu funcționează cum ar trebui să funcționeze, practic ce afirmăm? La ce ne referim? It means it is not working the way it was designed to work. Înseamnă că nu funcționează după felul în care a fost proiectat să funcționeze. If there is a designer of a television, then there is a way the television is supposed to work. Dacă cineva a proiectat acel televizor, înseamnă că televizorul ar trebui să funcționeze după felul în care a fost proiectat. If there is a way the television is supposed to work, then there could be an evil or bad or broken television. Dacă există un fel în care televizorul ar trebui să funcționeze și nu funcționează, putem spune că există și o posibilitate negativă de a funcționa, dar nu funcționează după proiect. Thus, the existence of evil or badness or brokenness makes sense only if there is a designer. Așa că atunci când vorbești despre rău, suferință sau defect, face sens întrebarea aceasta numai dacă în spate te gândești la un proiectant. If there is no God, there can be no evil. Dacă nu există Dumnezeu, nu poți să definești corect răul. This does not explain why specific evils happen, Asta nu ne explică de ce anumite rele specifice se întâmplă, but it shows that the atheist has a bigger problem of evil than those who believe in God. dar ne arată că ateii au o problemă mai complicată în a explica de ce există răul, suferința, nedreptatea decât creștinii. Without a designer God, there just is no way things are supposed to be. And if that's true, there can't be any evil or behavior that is the way it shouldn't be. Dacă n-ar fi un Dumnezeu, n-ar fi un proiectant, nu poți să vorbești de ceva rău. Nu ai un standard la care să te referi și atunci nu poți să vorbești de existența răului în cele din urmă. This is my brief case for the existence of God.
The beginning of the universe. Aici rezum cuvântarea mea despre existența lui Dumnezeu, pornind de la faptul că universul are un început, The fine-tuning of the universe. legile exacte și reglajul fin al universului And the existence of an objective, absolute moral law. și existența moralității absolute, un alt argument. To show why Christianity is to be preferred to Islam or other monotheistic religions, Dar ca să arăt că creștinismul este de preferat în detrimentul islamului sau al altor credințe monoteiste, you have to turn to the historical evidence that the New Testament documents are reliable and Jesus rose from the dead. ai nevoie să citești Scriptura, Noul Testament și elementele istorice care argumentează adevărul referitor la învierea lui Hristos. This sets Christianity apart from any other monotheistic or non-monotheistic religion. Adevărurile acestea legate de învierea lui Hristos diferențiază total creștinismul de oricare altă credință monoteistă. I would like to spend the next 15 minutes entertaining questions that you may have. Următoarele 15 minute aș dori să le petrecem discutând câteva din întrebările pe care dumneavoastră le puteți avea. I already have some questions that those around, they asked us. So if that's okay with you, Yes. Dr. Moreland, I would like to ask those questions. Am primit câteva întrebări pe sli.do și cu codul Betania. One of the questions is like this. How can I be sure that I worship the right God? What could have happened if I grew up in another culture which denies the ways of Christianity, like, for instance, Muslim culture? And let me put it into Romanian language for those around us, and then I will ask you to answer, please. Întrebarea sună în felul următor. Cum pot fi sigur că mă închin înaintea adevăratului Dumnezeu? M-am născut în cultura aceasta, dar dacă m-aș fi născut, să zicem, în altă cultură care neagă creștinismul, probabil m-aș fi închinat unui alt Dumnezeu. Cum pot fi sigur că Dumnezeul la care mă închin este cel adevărat? First, you can be confident that you have accepted the true religion because you don't believe it only because you were born in a Christian context. Întâi de toate, ca să fii sigur și să ai încredințarea că ești în credința corectă, trebuie să nu te rezumi doar la ideea așa m-am născut. That might have explained why you began as a Christian in your childhood. Da, poate te-ai născut într-o comunitate credință și ai început în copilărie în creștinism. When you get older, though, things change. Dar pe măsură ce crești, lucrurile încep să se schimbe. You begin to realize that you believe Christianity now because of all the evidence that supports it. Și începi să fii convins de creștinism din cauza tuturor evidențelor care sprijină creștinismul. Other religions do not have that kind of evidence. În alte religii nu găsești asemenea evidențe. I asked a Muslim once why he thought the Quran was the word of God. Spre exemplu, l-am întrebat pe un musulman odată de ce consideră că Coranul este cuvântul lui Dumnezeu. He said because it says so. Și el mi-a răspuns, pentru că așa zice Coranul, că el este cuvântul lui Dumnezeu. Well, that's not a very good argument. Dar pentru mine ăsta nu e un bun argument suficient. He then said because the Arabic is so well done and Muhammad was a simple peasant. Și apoi mi-a spus, uite, lumea arabică pare să fie dezvoltată și Mahomed a fost la început un om simplu, un țăran, un om obișnuit. The problem is contemporary experts in Arabic say the Quran's grammar is very, very poor. It is not excellent Arabic.
Și atunci, cu argumentul acesta că scrierea Coranului ar fi foarte elevată, deșteaptă, nu stă în picioare pe măsură ce se uită oamenii de știință la scrierea aceasta și observă că are probleme serioase de gramatică. If someone asks me why I believe the Bible is the Word of God, Dacă cineva m-ar întreba pe mine de ce consider eu că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, I don't say because the Bible says so. nu a spune, păi cred că e cuvântul lui Dumnezeu, că Biblia afirmă că este cuvântul lui Dumnezeu. I appeal to evidence. Ci aș face apel la anumite evidențe. Things like fulfilled prophecy that is in the Bible. Spre exemplu, m-aș referi la profețiile spuse în Biblie care s-au împlinit. Archaeological and other historical evidences that support the reliability of the scriptures. Apoi aș face apel la descoperirile arheologice care susțin ceea ce s-a scris în Biblie. It is important for all of us to learn some of those evidences, even though we're not all scholars. E important să ne familiarizăm cu aceste evidențe, chiar dacă nu suntem toți oameni de știință. People who were born in other cultures, God will treat them fairly. Oamenii care se nasc în alte culturi vor fi tratați în mod drept de către Dumnezeu. He will not condemn them for morally irrelevant reasons like the place they were born. Pedeapsa sau condamnarea nu va fi sau nu va ține cont de cultura sau mediul moral în care s-au născut aceștia. He will get the gospel to anyone in those other cultures that would be responsive to hearing it. Și Evanghelia poate să ajungă în orice mediu, în orice loc, chiar în culturile grele, dificile de pătruns, dacă omul este în căutarea lui Dumnezeu. For example, today, hundreds of thousands of Muslims are converting to Jesus because they have seen a dream from Jesus or an angel that he is the true Son of God. Spre exemplu, astăzi, mii și zeci de mii de oameni din lumea mahomedană se întorc spre creștinism prin anumite semne extraordinare pe care le văd, viziuni cu Iisus Hristos sau anumite experiențe de genul acesta. When Christian missionaries go into these non-Christian cultures, they have success in converting numerous people to Christianity, but when, let's say, Muslim missionaries come into Christian countries, they do convert a few, but it's not anything compared to our successes. Și uitați-vă și la diferența aceasta când misionarii creștini ajung în medii, spre exemplu, mahomedane, răspunsul față de Evanghelie este mult mai mare comparativ cu misionarii, cu răspunsul față de misionarii islamici care pătrund în țări creștine. Another question. Thank you. Okay, so another question. But what if energy is eternal, just like the universe? They have another question regarding your good lecture, and I want to just say another word. Great arguments, great examples, be blessed, another comment. But if you may answer to this question, could it be possible if the energy is eternal? Întrebarea care a venit legată de cuvântarea de dinainte, poate fi energia eternă și automat universul să fie etern? Energy could not be eternal for this reason. Nu cred că energia poate să fie eternă pentru următorul motiv. Whenever energy exists, it exists in a certain form. De fiecare dată când ne referim la energie sau la existența ei, ea există într-o anumită formă. And that form of energy is subject to the second law of thermodynamics. Acea formă a energiei se supune celei de-a doua lege a termodinamicii. Thus, whatever energy existed would be being used up, and it would only be finite in its duration. Așa că orice formă, orice fel de energie ar fi existat, ea ar fi finită ca durată.
Furthermore, if energy existed before the beginning of the universe, Mai mult, dacă energia ar fi existat înainte de începutul Universului, why did the universe begin when it did instead of, say, 1,000 years earlier? de ce Universul a început când a început și nu în urmă cu 1000 de ani înainte, spre exemplu? Impersonal energy doesn't have the power to choose something. O energie impersonală nu are puterea să aleagă ceva. So there can be no explanation for why that impersonal energy caused the universe at this time rather than some other arbitrary time. Și atunci nu pot spune de ce această energie impersonală începe Universul acum și nu în urmă cu 1000 de ani sau mai târziu. With a timeless God, he does not exist in time without the universe. He exists outside of time. Dar un Dumnezeu în afara timpului nu este mărginit de timpul nostru aici pe pământ, în Universul acesta, ci este în afara Universului. Through a sheer act of exercising his spontaneous free will, Printr-un act de exercitare spontană a liberului arbitru al lui Dumnezeu, time and the universe begin. timpul și Universul a început. Thus, God explains the non-arbitrary nature of the beginning of the universe, but energy cannot do so. Doar existența unui Dumnezeu poate începe sau explica un început non-arbitral al Universului, pe când energia nu poate explica așa ceva. Thank you. If we may have another question? The last one, or it's up to your schedule? I know that we are very blessed, privileged to have you. So we just want to ask if we can have another question for you. Yes, one more would be fine. Thank you. Mai punem o întrebare. How can I be sure that God didn't create the earth and the universe and then just left the things to run on their own? Și întrebarea este, de unde putem fi siguri că, hai să zicem, Dumnezeu a creat Universul și Pământul și apoi s-a detașat de Pământ, de Univers și l-a lăsat să funcționeze singur? First of all, to know something doesn't require that you're sure. You can know things, and then you can come to know them more strongly through more study. Întâi de toate, să știi ceva nu înseamnă automat că ești sigur 100%. Pe măsură ce studiezi mai mult, ajungi să cunoști mai mult. So forget the idea of knowing something for certain. Așa că dă la o parte ideea aceasta de a ști ceva cu siguranță de 100%. Instead, just talk about knowing, which is a true belief that is based on adequate reasons. Așa că mai degrabă folosește întrebarea a cunoaște, pentru că aceasta presupune să aduni evidențe. So how can we know that God didn't just create the world and leave it alone from that point on? Deci cum putem ști, cunoaște că Dumnezeu nu doar că a creat Universul și apoi l-a abandonat lăsându-l singur, ci în continuare se implică? There are two ways we know this. Sunt două modalități prin care putem afla acest lucru. Number one, there is evidence that the Old and New Testaments are a revelation from God based upon historical facts, archaeology, fulfilled prophecy, and so on. Mai întâi de toate m-aș referi la scripturile pe care le avem, ca fiind revelația lui Dumnezeu, dovedite sau evidențiate prin mărturii arheologice, împlinirea profețiilor și alte argumente de felul acesta. Thus, I don't accept the authority of the Bible by blind faith based on good evidence that it actually is true. Așa că eu accept Scriptura nu doar ca o credință oarbă, ci am evidențe care mă conduc să o accept, ca fiind cuvântul revelat al lui Dumnezeu. The Bible teaches that God has intervened a number of times, and
I have reason to believe that the Bible is true, and therefore the other view is false. Pentru că am ajuns la concluzia că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu pe baza evidențelor, văd în Scriptură că Dumnezeu a intervenit și intervine în universul acesta. Secondly, I just wrote a book that is coming out in 2 weeks called A Simple Guide to Experience Miracles. În al doilea rând, tocmai am terminat o carte care va apărea pe piață în 2 săptămâni de acum, intitulată Un ghid simplu pentru a crede în existența minunilor. In there, I document hardcore evidence throughout church history that there have been divine healings, divine answers to prayer, and other kinds of miracles that have happened hundreds and hundreds of thousands of times. În cartea aceasta am documentat de-a lungul istoriei bisericii minuni pe care Dumnezeu le-a făcut, fie răspunsuri la rugăciuni, fie vindecări extraordinare, și vorbim de număr de mii, zeci de mii, poate sute de mii. Because of this evidence and the evidence for the resurrection of Jesus, it is clear that God is active and intervening in his world. Și din cauza acestei evidențe, și mai presus de toate din cauza faptului că Iisus a înviat din morți, este cât se poate de clar că Dumnezeu este implicat în lumea aceasta. Thank you very much for your time. Mulțumim foarte mult pentru timpul dumneavoastră. We thank you so much for being with us. Moreland, thank you so much to take time to be with us. It's a blessing, and we hope that in the future, when God permit and you are well and all the healing is taking its place, you may be back with us in maybe another form somewhere in this beautiful country. I'd love to do that. Thank you. Mulțumim foarte mult pentru timpul pe care l-ați pus la dispoziție și așteptăm în viitorul apropiat, când Dumnezeu vă vindecă pe deplin, să veniți aici în România. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mulțumim mult!